la Ordinea Zilei cu Ioan Ciobotă. Bine te-am găsit, îți spun cu mult drag și te invit să continuăm astăzi retrospectiva anului 2022. Ieri a fost prima parte a acestei retrospective, primele câteva luni din anul trecut, evenimente văzute prin emisiunea La Ordinea Zilei. Astăzi, un subiect interesant. Pe 29 aprilie, anul trecut, discutam un subiect interesant intitulat De la șatră la universitate. Despre ce era vorba? Nușa Lenuța Neacșu a crescut într-o șatră, într-o mahala. Și nu preferă să-i se spună care etnia romă, ci țigani. Am prieteni foarte buni care preferă acest lucru. O întrebam atunci pe Nușa Lenuța Neacșu, cum a ajuns de la șatră la universitate? Eu trebuie să subliniez un aspect mai puțin mediatizat sau poate mai puțin cunoscut, faptul că romii au și o legătură spirituală, au și o legătură puternică cu Dumnezeu. Cel puțin în privința mea, nimic din ceea ce am realizat, fie în plan profesional, fie familial, nu aș fi putut realiza fără ajutorul lui Dumnezeu. Sigur că au fost de mare ajutor și educatorii și doamna învățătoare și doamna dirigintă de la clasa a 8-a, fiecare și-a adus aportul și fiecare a avut măsura lui de ajutor. Dar ajutorul substanțial, ajutorul major, fără de care nimic din ceea ce am realizat, n-aș fi putut realiza, a fost să simt prezența lui Dumnezeu, să simt că Dumnezeu mă iubește și că este alături de mine în situații imposibil de trecut. Deci în mahalaua în care m-am născut, era o mahala de țigani, din diferite meserii, căldărare, argintari, noi eram ursari, lăutari, și tatăl meu cânta la un instrument, la acordeon. Acesta a fost instrumentul care mi-a mângâiat pur și simplu copilăria, pentru că de multe ori când nu aveam ce mânca sau când eram prea triști pentru că nu aveam jucării, nu eram acceptați de cei din jurul nostru, tata ne cânta la acordeon și cântatul ăsta la acordeon ne-a ținut loc și de mângâiere și de duioșie și de foame de multe ori. Apoi, la începutul lunii mai anului trecut, vorbeam despre presă, despre Ziua Libertății Presei, 3 mai, Ziua Libertății Presei. Într-o vreme când senzația este că presa este cumpărată și că răspunde la anumite comenzi clare și la anumite agende clare, noi discutam despre Ziua Libertății Presei. Discutam atunci cu scriitorul Mihail Neamțu și cu colega noastră Cristina Olariu, jurnalist, vorbeam despre libertatea presei. Nu trebuie să folosim limbajul discriminatoriu sau jignitor la adresa celor cu care nu sunt de acord, dar a exprima un punct de vedere diferit față de, să spunem, curentul cultural dominant este un lucru esențial. Creștinismul, să nu uităm asta, s-a născut din îndrăzneala, paresia este cuvântul în limba greacă, de a contrazice fundamentele unei culturi dominante cum era cultura romană, bazată pe violență, pe cultul împăratului, pe tot ceea ce înseamnă exercițiul nud al puterii și, până la urmă, discriminarea celor care erau mai slabi, de la văduve până la copii. Revoluțiile cu pieptul gol din secolul trecut au preluat ideea Mântuitorului, începând cu Mahatma Gandhi și revoluțiile pacifiste, au preluat această idee. Cu siguranță Mahatma Gandhi, așa cum arăt și în volumul 7 ani în Occident pe care l-am publicat recent, cu siguranță Mahatma Gandhi a fost evangelizat de către un păstor metodist, texan, și tot ceea ce el a învățat despre creștinism, mai ales predica de pe munte, l-a ajutat să articuleze această filozofie a non-violenței. Dar revenind puțin la puterea cuvântului, creștinismul s-a născut din, odată, îndrăzneala de a contesta o cultură a consensului, repet, un consens politic mai ales bazat, pe violență exercitată de Roma. Să nu uităm că cine îndrăznea să conteste caracterul divin al cezarului risca să fie dat la lei, la propriu. Sunt câteva mărturii impresionante, le recomand și celor care vă ascultă. Eu recunosc că am avut o formație teologică care m-a obligat chiar să citesc aceste acte martirice din primele două veacuri, dar actele martirice, care includ scrisorile bunoare lui Ignatie Teoforul sau ale altor părinți ai bisericii primare, cum a fost Policarp al Smirnei, acestea arată cât de mult plăteai pentru îndrăzneala de a pune în discuție, repet,
dacă vreți, divinitatea cezarului, fie el, eu știu, Octavian Augustus sau Tiberius sau Caligula mai târziu sau Nero. Toți acești împărați care au adesea dorit să fie venerați ca niște zei, n-au fost respectați de către creștini și imediat creștinii au plătit pentru asta cu sânge. Da, sper să nu ajungem să plătim din nou cu sânge pentru crezul pe care îl avem și pentru exprimarea liberă a acestui crez. Libertatea cuvântului, libertatea de exprimare, libertatea de a spune adevărul. În continuare, colega noastră de la Radio Vocea Evangheliei Timișoara, Cristina Olariu, despre importanța asigurării libertății presei. Cât de importantă este libertatea presei? Cot la cot cu libertatea de exprimare, validează unul dintre drepturile esențiale ale omului. Există o hartă care dă în vileag cât de mult este respectată această libertate de exprimare pe întreg mapamondul, iar în timp ce mă uit la ea, constat că destul de multe zone, în mod special din zona musulmană, dar nu doar, China este marcată drept o situație dificilă sau foarte gravă în ce privește libertatea de exprimare și libertatea drepturilor omului. Nu doar China, și Africa este, țări din Africa, în mod special partea arabă, este o zonă în care libertatea de exprimare este limitată, libertatea presei. Interesant că zona Statele Unite ale Americii, Africa de Sud, Australia, este o țară în care este o situație satisfăcătoare, nu bună și nici foarte bună, ci satisfăcătoare. Și asta, în primul rând, datorită îngrădirilor libertății de exprimare, marcate de, eu știu, corectitudine politică sau cum am putea să spunem lucrurile acestea. Asculți La Ordinea Zilei. De la Ziua Libertății Presei am vorbit despre Ziua Tatălui și Ziua Bărbatului, am vorbit despre parada de la Moscova de anul trecut, din 9 mai, și adevărul spiritual din spatele acestor lucruri. Cu câteva povești adevărate ale refugiaților din Ucraina am reliefat în emisiunea La Ordinea Zilei, de fapt, ceea ce s-a întâmplat și ce se întâmplă încă, din păcate, în acest război de agresiune dintre Rusia și Ucraina. Rusia a atacat Ucraina. Costi Oprina a fost o vreme voluntar la un centru care se ocupa de refugiați ucrainieni în Timișoara. Îl ascultăm pe Costi. Să descoperi ce anume poți să alini în sufletele lor. M-a impresionat foarte mult atunci când la locul de joacă din cadrul centrului de suport, o fetiță striga un vacar mult provocat de adulți, striga cu receptorul la urechi, striga în limba ucraineană: tata e doma, tata e doma, tata ești acasă. Nici nu trebuie să știi limba ucraineană sau orice altă limbă ca să-ți dai seama de drama trăită de această fetiță drăguță, 2 ani cred că avea. În momentul acela toți am lăsat toate preocupările și ne-am îndreptat spre ea, i-am șes lacrimile, am discutat cu ea, am plâns. A fost foarte, foarte dureros. E greu să simți drama acestei fetițe care poate și-a lăsat acasă pe cineva sau și-a lăsat jucăriile, și-a lăsat tatăl în primul rând. Și era o dramă pe care o simțea, cred că, la fiecare clipă. M-a impresionat foarte mult. Iar cu pastorul Marius Birgean discutam despre valorile rusești pe care le-a invocat Putin când vorbea despre acest război. Vorbeam acest subiect în mai anul trecut, pe vremea paradei de la Moscova. Vorbeați de valorile rusești pe care le-a invocat Putin. Am putea să întrebăm care valori. Pentru că dacă este să vorbim de exponenții culturii Rusiei, sunt într-adevăr tonalități cu greutate în lumea literaturii, în lumea muzicii, vorbim de Tolstoi, de Pușkin, de Dostoievski, vorbim de Shostakovici, de Tchaikovsky și de alții. Dacă puteam... Cred că eram prin clasa 8-a, 9-a când l-am descoperit pe Dostoievski și chiar am fost captivat. Nu mi-a venit să cred că pot să citesc cărți de sute de pagini, dar pur și simplu te prindea și încă n-am mai întâlnit autor ca și Dostoievski, într-adevăr. Da. Acum, sufletul poporului rus este un suflet profund și marcat de istoria lor tristă, tragică. Numai că tragismul acestei istorici ne afectează tot și dacă vorbim despre valorile rusești, probabil că Putin nu a avut în vedere neapărat cei pe care i-a menționat, ci poate că a avut în vedere Revoluția Bolșevică lui Lenin din 1917, poate a avut în vedere mare teroare inițiată de Stalin,
epurările lui cu uciderea a milioane de oameni care n-au vrut să accepte colectivizarea forțată. Dacă ne gândim la valorile rusești, la gulagurile pe care ei le-au instituit și în care au murit mulți oameni, inclusiv credincioși, frați și surori ai noștri, poate ne gândim la tancurile rusești care au adus comunistul și comunismul inclusiv în România, poate ne gândim la represiunea Revoluției din 1956 din Ungaria, poate ne gândim la represiunea primăverii de la Praga din 1968. Astea sunt valori rusești, da, sau sovietice, mai ales că acum am văzut da, Secera și Ciocanul, simbolul comunismului arborat pe steagul rusesc. Slavă Domnului că în 1968, în noiembrie, când erau aproximativ 230.000 de soldați din Pactul de la Varșovia, din Uniunea Sovietică plus Bulgaria și Ungaria, la granițele României, Dumnezeu a ferit România, nu au intrat, nu au invadat România. Îmi pare rău că Ucraina nu s-a întâmplat la fel acum, Ucraina a fost invadată. Dar mulțumesc lui Dumnezeu că în 68 România nu a fost invadată. Acela a fost un moment în care conducătorii de atunci ai țării noastre au reușit cumva să oprească această invadare a țării noastre și a fost un moment în care ei au fost apreciați de oameni pentru lucrul respectiv. Da, ne rugăm în continuare Dumnezeu să oprească acest război. Realitatea comentată din perspectivă biblică. Asculți La Ordinea Zilei. În continuare, anul trecut vorbeam în luna martie despre înființarea statului modern. Pe 14 mai 1948 a fost reînființat statul Israel. După o absență de aproape 1900 de ani, în anul 70 al erei noastre, romanii, Imperiul Roman a arat cu plugul Ierusalimul și statul Israel a dispărut din anul 70 până în 1948 când a fost reînființat. Vorbeam despre acest lucru. Am dezbătut și problema dizabilităților, perspectiva lui Dumnezeu asupra dizabilităților. Am vorbit despre conflictul dintre generații, digitalizarea, tehnorelațiile sau, cum spunea cineva, nu mai suntem în postmodernism, ci în digimodernism. Împreună cu pastorul și profesorul Remus Runcan discutam despre manipulările pe care Facebook le aplică celor care utilizează serviciile Facebook. Facebook deține și WhatsApp și Instagram și și-a schimbat numele în Meta. Se duce în jos, este continuă căderea lui și încearcă să se implice foarte tare și să investească foarte mult în Metaverse, în ceea ce se numește Metaverse. Și vorbind despre manipularea pe care Facebook o aplică celor care folosesc serviciile Facebook, vorbeam cu niște tineri și spuneam, da, care-i problema? Este normal dacă tu ai cont gratis pe Facebook sau pe Instagram, este normal ca ei să ia bani de undeva. Deci îl întrebam pe profesorul Remus Runcan, profesor și pastor, care-i problema de fapt? Dacă ei au folosit datele utilizatorilor pentru scopurile lor, pentru reclamă, pentru bani și pentru voturi, pentru că probabil ținta finală nu este reclama și banii, ci voturile oamenilor. Manipularea în masă cumva este cunoscută din timpul în care radioul era pe cel mai înalt val, apoi televiziunea era, și se face manipulare cu scop de marketing. Pentru a vinde produse, de aceea se spune că un produs bun, cu un marketing bun, e excelent. Dar și un produs prost, cu un marketing bun, este o soluție pentru cel care vinde. De aceea, în marketing se folosesc aceste tehnici de manipulare. Acum aici aș vrea să fac o scurtă paranteză, scuze că intervin. Da. Sunt chiar și primari din orașe importante sau președinți de țară care au fost puși cu ajutorul tehnicilor de marketing, servicii secrete, etc. Discuțiile sunt multe. Oameni care n-au nicio legătură cu managementul administrației publice, dar au ajuns în funcții foarte importante. Nu discut cazuri. Dar marketingul este esențial. Da, și marketingul folosește foarte mult aceste tehnici de manipulare, ori în lumea politică, deja ele sunt tot mai folosite. Astfel că noi ca și consumatori nu mai avem capacitatea de a vedea lucrurile corect, pentru că ele cumva ne sunt date direct distorsionat. Cumva adevărul nu mai contează, iar voința omului este subjugată. De fapt, aceasta este manipularea, este o subjugare a voinței omului, care, fără să-și dea seama,
căruia îi se inoculează tot felul de idei și ce este binele și ce este răul, deși s-ar putea ca lucrurile să nu fie așa. Dacă ne gândim cum am putea să scăpăm de această manipulare, rețeta este foarte grea. Și de la manipularea exercitată de Facebook, de Twitter, de giganții, de Big Tech, am vorbit și despre ce aspiră pe tineri, ce atrage pe tineri în dependența de internet. Realitatea din jur, cu scriptura deschisă. Ascultă La Ordinea Zilei. Ziua Mondială de Evanghelizare. Anul trecut, pe 27 mai, Ziua Mondială fără tutun. Există și o zi fără tutun, 31 mai. Și am vorbit și despre Ziua Copilului, evident, pe 1 iunie. Oamenii mari lucrează, oamenii mari gătesc, oamenii mari le dă la mâncare la copii, oamenii mari au grijă de copii și oamenii mari nu se distrează mai mult cu copiii. Tu ce diferențe vezi între oamenii mari și între copii? Ce diferențe sunt? Ce fac copiii și ce fac oamenii mari? Ce diferențe? Copiii se joacă. Da? Oamenii mari beau cafea. Da, interesant cum ne văd copiii, ce fac oamenii mari. Cristian Măcelaru, reputat dirijor de talie internațională, timișorean de origine, a fost invitatul emisiunii La Ordinea Zilei. Am avut onoarea să-l avem invitat în această emisiune anul trecut. Maestrul Cristian Măcelaru a fost distins anul trecut cu titlul Doctor Honoris Causa Artis al Universității de Vest din Timișoara. Este director artistic al Festivalului Enescu, este dirijor al radiodifuziunii din Köln, din Germania, și director muzical al Orchestrei Muzicale Naționale a Franței. A primit și un premiu Grammy în anul 2020. L-am întrebat cum se simte să audă atâtea titluri și atâtea onoruri pe care le primește. Primul și primul rând îmi readuc aminte de responsabilitățile pe care mi le-am asumat și de lucrul pe care trebuie să-l fac în fiecare zi și care mă bucură într-adevăr să am această șansă și această posibilitate să îmi folosesc darul și talentul pe care l-am primit, iar apoi cu puterea și sănătatea pe care o am să le folosesc către ceea ce cred eu că este bine. Spuneai că muzica ne îndrumă către Dumnezeu și citesc de pe site-ul tău, puteți intra pe site-ul macelaru.com. Arta este o necesitate profundă în lumea noastră de astăzi, nu doar pentru a descrie o imagine sau a spune o poveste de viață, o poveste adevărată, dar să comunice cele mai adânci emoții și trăiri umane. Interesant acest citat și frumos. Ce reprezintă, de fapt, muzica pentru tine? Gândesc că muzica, de fapt, a existat mai înainte să existe omenirea. Deoarece muzica este atât de profundă încât noi, ca oameni, încercăm să înțelegem mesajul și felul în care muzica ne ajută să fim uniți, să ne conectăm unul cu celălalt, nu numai în relația de om la om, dar și în relația în timp și în spațiu. Pentru mine, fiecare compoziție pe care o interpretez mă apropie mai mult de oamenii timpului în care acea compoziție a fost scrisă, mă apropie mai mult de o lume spirituală. O numesc eu o lume spirituală, deoarece, ca un mic exemplu, în fiecare moment în care dirijez, în care sunt implicat în muzică, ca și interpret, mă simt mai aproape de toți cei care nu mai sunt prezenți. Afli ce se întâmplă în jurul tău, la Ordinea Zilei. De asemenea, tot anul trecut, la sfârșitul lunii iunie, vorbeam despre victoria uriașă pe legea educației sexuale. A fost o bătălie timp de 2 ani. Legea educației sexuale obligatorii fără acordul părinților, care funcționa deja, care a fost schimbată în legea educației sanitare cu acordul părinților. A fost lupte multe, dar Dumnezeu a dat până la urmă biruință. Asta era la sfârșitul lunii iunie a anului trecut. Aici se încheie retrospectiva de astăzi. Retrospectiva, o parte, partea a doua a retrospectivei anului 2022.
văzut prin emisiunea La Ordinea Zilei. Vă mulțumesc pentru atenție, mi-aș dori ca, dacă îngăduie Dumnezeu, să ajungem în anul 2024. Dacă vom face o altă retrospectivă a anului 2023, în anul 2023 în care am intrat prin Harul lui Dumnezeu, să avem doar lucruri bune de dezbătut. Aici se încheie partea a doua a acestei retrospective a anului 2022, a anului trecut. Dumnezeu să vă binecuvânteze! Ați ascultat emisiunea La Ordinea Zilei cu Ioan Ciobotă.